ca un extraordinar realizator de emisiuni radio și coordonator al redacției de muzică ușoară a radioului public, așa este cunoscut Titus Andrei. Moldoveanul s-a născut în Măicănești, județul Vrancea, la 6 mai 1947, a absolvit liceul pedagogic, a studiat an bun vioara, a fost component între 1968 și 1974 al sextetului cantabile condus de soprana Smaranda Toscani și este absolvent al conservatorului Ciprian Porumbescu din București. Titus Andrei nu a abordat o carieră muzicală, dar nici nu a rămas departe de muzică. Sprijinit în formarea profesională de Daniela Caraman Fotea și Vasile Donose, Titus Andrei debutează la radio în cadrul emisiunilor realizate de Victoria Andrei și Ion Ghițulescu pentru ca 38 de ani de-a rândul să slujească radioul. În calitatea sa de membru al juriului la diferite concursuri și festivaluri, Titus Andrei a contribuit la susținerea muzicii românești de calitate, un exemplu în acest sens fiind intervenția sa de după Festivalul Național de Muzică Ușoară, Steluțele Pucioasei, ediția a 12-a 2014. Am observat în programul festivalului, la categoria a 2-a și a 3-a, în majoritate piese străine. Nu-i nicio nenorocire că sunt piese străine. S-ar fi dorit, normal, să fie mai multă muzică românească. S-ar fi dorit să... pentru că avem de unde alege. Avem și din muzica tradițională și din muzica nouă, mai ales pentru vârsta lor. Sunt atâtea succese ale muzicii românești. Dar, mă rog, asta e. Titus Andrei este un artizan de destine artistice, motivat de faptul că foarte mulți dintre cântăreții de astăzi au fost descoperiți și susținuți de el. Dida Drăgan, Adrian Enache, Aurelian Temișan, Daniel Iordăchioaie, Laura Stoica, Daniel Rusu, Daniela Gheorfi, Pepe sau Mihai Trăistariu sunt doar o parte din cei care astăzi se întorc cu recunoștință spre omul de radio, Titus Andrei. Ei sunt cei pentru care Titus Andrei a avut o contribuție mare în lansarea și susținerea carierei lor muzicale.